data de 30 august, se împlinesc 13 ani de când filiala Oprișani a Bibliotecii Municipale Teodor Mureșanu Turda ființează. Încă de la început, ideea înființării unei asemenea filiale în această zonă a orașului a venit în sprijinul comunității. Ne-am gândit că oamenilor le este mult mai ușor să împrumute cărți sau să participe la activități educativ-culturale ale bibliotecii în zonă, fără să mai facă, să plătească transportul, fără să se mai deplaseze până în oraș. Și așa se face că, cu ocazia zilelor municipiului Turda, acum 13 ani s-a înființat filiala Oprișani. Încă de la început, această filială a funcționat în amplasamentul actual, fostul internat al liceului teoretic Liviu Rebreanu, și are două secții, o secție pentru adulți, unde ne aflăm acum, și o secție pentru copii. Pot să vă zic că nu e prima dată când Biblioteca Municipală ar avea o filială de cartier. Înainte de 89 a mai existat o filială de cartier în cartierul Poiana, care nu a durat decât 2 ani de zile. Iată că de această dată, cu sprijinul primăriei și a Consiliului Local, deja avem 13 ani de activitate și mulțumim celor care ne-au sprijinit de-a lungul acestor ani, mulțumim colegilor care au fost aici, care nu doar că au deservit utilizatorii cu cărți, cu CD-uri, cu jocuri, pentru că secția de copii are și o ludotecă și unde sunt jocuri care pot fi împrumutate sau care pot fi folosite în cadrul bibliotecii, și ne-au ajutat foarte mult. Mulțumesc colegelor care de-a lungul acestor ani, Dana Pașca și Monica Rus, au fost aici pe Metereze, au fost alături de comunitate, au organizat numeroase, cred că sute de activități culturale în toată această perioadă, împreună cu alte instituții sau ONG-uri. Știu că toate unitățile preșcolare și școlare din oraș au fost prinse în unele activități demarate în cadrul acestei filiale Oprișani. August 2021, se împlinesc 13 ani de când filiala a luat în ființă. 13 ani în care secția pentru copii și secția pentru adulți se deservesc populația din cartierul Oprișani, 13 ani în care se fac activități cu grădinițele și școlile din municipiul Turda, mai ales cu grădinițele și școlile din cartierul Oprișani, 13 ani în care am înscris aproximativ 7.000 de utilizatori care folosesc în jur de 15.000 de documente care sunt înscrise în Biblioteca Municipală, la filiala Oprișani. 13 ani în care peste 400 de copii vin, să zicem, anual la activitățile care se desfășoară în spațiul de joacă de la secția de copii. Pentru că se împlinesc 13 ani în luna august la filiala Oprișani, înscrierile sunt gratuite, atât la secția pentru copii, cât și la secția pentru adulți. Tot în această perioadă, în luna august, se desfășoară campania Salvează o carte, ia-o acasă, în care populația municipiului Turda poate să frecventeze sau poate să utilizeze biblioteca și să citească aici o carte sau poate să o ducă acasă să-și, să cuprindă cartea în biblioteca lor de acasă.